Numele meu este Radu Dumitrescu. Am 91 de ani. M-am născut în Nicolina, un cartier mărginaș din Iași, într-o Moldovă care încă mirosea a dealuri arse de soare și a speranță cu porția. Am construit 2 companii. Am făcut suficienți bani încât să-mi apară numele în ziare, am pierdut totul de 2 ori și astăzi trăiesc într-o cămăruță modestă în Fălticeni, cu un balansoar pe prispă și o colecție de tăceri pe care nicio avere nu a fost în stare să le cumpere. Vin să vorbesc cu tine nu din vanitate. Vin pentru că nu mai am timp de pierdut, prefăcându-mă că drumul pe care l-am ales a fost cel corect. Când eram copil, tatăl meu, Ștefan Dumitrescu, era hamal la halele centrale. Pleca înainte să cânte cocoșul și se întorcea când noaptea era deja adâncă. Dormeam în același pat cu fratele meu, Gheorghe, și o auzeam pe mama rugându-se în șoaptă în camera alăturată, nu din credință, ci din disperare. Ruga celui care numără fiecare bănuț pe masă și cere un miracol ca să-i ajungă de chirie. Când aveam 12 ani, tata a alunecat pe o rampă udă cu un sac de făină în spate. Și-a rupt glezna și a stat 3 luni fără să muncească. Îmi amintesc chipul mamei din acea perioadă. Nu era tristețe, era rușine. Era genul de tăcere pe care un copil nu o uită niciodată. În acea zi mi-am făcut o promisiune tăcută, tare ca piatra. Niciodată familia mea nu va suferi de foame din cauza ghinionului. Niciodată soția mea nu va avea acea privire. Niciodată fiul meu nu va crește cu această povară pe umeri. Nu știam la 12 ani că acea promisiune nu s-a născut din putere, s-a născut din frică. Iar frica este un arhitect prost. Am început să muncesc de mic. Am vândut dud în piață, am livrat gheață cu bicicleta vara, am învățat contabilitate singur, la un curs seral unde mai mult dormeam decât studiam. La 25 de ani m-am mutat la București cu un autobuz care a făcut 32 de ore și a ajuns în Zori. Aveam o valiză de imitație de piele, 500 de lei în buzunar și o convingere care astăzi mi se pare aproape infantilă. Voi reuși. La 31 de ani mi-am deschis prima firmă, un depozit de materiale de construcții într-o zonă industrială de la marginea Bucureștiului. Am muncit ca un ognaș, 16-18 ore pe zi. Ajungeam înaintea angajaților, plecam după portar, dormeam cu carnetul de comenzi pe noptieră, mă mândream cu asta, îi spuneam dârzenie. Îi spuneam că sunt moldovean care nu se îndoaie. Era doar orbire cu alt nume. Când am împlinit 40 de ani, aveam deja primul milion. Când am împlinit 50, aveam un grup de firme cu filiale în 3 județe. Fotografia mea a apărut într-o revistă de afaceri din Moldova. Mama a decupat pagina și a pus-o într-o ramă. Asta m-a făcut să plâng la vremea aceea. Astăzi plâng din motive complet diferite. Pe soția mea o chema Elena. Lenuța, îi spuneam. O femeie din zona Fălticenilor, fiică de țăran, cu mâini muncite și ochi care nu pierdeau nimic. A așteptat ani de zile. A așteptat să ajung acasă înainte de 10 seara. A așteptat să mă așez la masă fără telefonul alături. A așteptat să o întreb cum se simte cu adevărat, nu ca unul care pune o întrebare de complezență înainte de a vorbi despre muncă. Am avut 2 copii, Mariana și David. Am pierdut primii pași ai Marianei. Eram într-o ședință la Cluj. David a câștigat campionatul de înot la 12 ani, îmi amintesc și astăzi, pentru că Lenuța m-a sunat emoționată, iar eu am răspuns la jumătatea apelului, am spus, ce bine, fiule, și am închis, pentru că aveam un client care aștepta. Ce bine. 40 de ani mai târziu, această frază încă sângerează. Le spuneam, tata face asta pentru voi. Spuneam asta atât de des încât am ajuns să cred. Dar era o minciună. Făceam asta pentru mine. Pentru băiatul speriat din Nicolina care și-a văzut mama rugându-se în șoaptă în întuneric. Cumpăram liniște dintr-un magazin care nu vindea liniște, vindea iluzia controlului. Pentru că banii nu vindecă frica. O amorțesc pentru o vreme. Dar frica e acolo, așteaptă.
În 1998, un pariu greșit pe un contract cu Consiliul Județean m-a lăsat cu datorii pe care mi-a luat 6 ani să le plătesc. Am reconstruit totul. Pentru că eram încăpățânat, pentru că am confundat încăpățânarea cu tăria de caracter. Am muncit și mai mult. Am călătorit și mai mult. M-am îndepărtat și mai mult. Și în 2009 am descoperit că partenerul meu de afaceri de 12 ani, Virgil Preda, delapida firma de cel puțin 3 ani. 3 persoane diferite m-au avertizat. Un contabil, fiica mea Mariana și chiar fratele meu Gheorghe, care nu se pricepea deloc la afaceri, dar a înțeles că Virgil nu se uita în ochii oamenilor. Orgoliul meu nu m-a lăsat să ascult. Am crezut că sunt invidioși. Am crezut că eu sunt cel cu viziunea, iar ceilalți nu vedeau. Rezultatul? Faliment, procese, datorii. A doua cădere. Tot acel sacrificiu, toate acele cine pierdute, toate acele promisiuni amânate, toate acele nopți departe de casă nu au servit drept protecție. Banii s-au dus din nou. Și odată cu ei, ceea ce mai aveam acasă s-a frânt în cele din urmă. Lenuța a murit în 2015, de un infarct despre care medicul a spus că se anunța de ani de zile. Stres, a zis el. Tensiune cronică. Ea nu mi-a spus niciodată că se simte rău. Eu nu am întrebat-o niciodată cum trebuie. Astăzi, Mariana are 63 de ani și locuiește la Constanța. Mă sună de ziua tatălui și de Crăciun. Conversații de 10 minute. Vorbim despre vreme, despre nepoți, despre lucruri care nu dor. Acum 8 ani mi-a spus ceva, stând chiar aici, pe această prispă, cu o voce atât de calmă, încât calmul durea mai mult decât un țipăt. Tată, eu am crescut fără tată. Erai aici, dar nu erai. Am vrut să mă apăr. Am vrut să înșir tot ce am plătit, tot ce am construit, tot ce am sacrificat. Dar în adâncul sufletului știam. Am știut întotdeauna. Eram mereu în altă parte, chiar și atunci când eram prezent fizic. David e în București. A trecut mai mult timp de când David nu m-a mai sunat. Am încetat să-i mai cer socoteală, pentru că asta mi-amintea că eu am fost cel care l-a învățat primul distanțarea. Știi ce mi-amintesc cel mai clar, aici, la 91 de ani? Nu contractul care a salvat firma în 97. Nu titlul din ziar, nu mașina pe care am cumpărat-o când am făcut primul milion. Îmi amintesc o după-amiază de duminică din 1984. Mariana avea 7 ani și desenase o barcă pe mare. Nu văzuse niciodată marea de aproape, o desenase din imaginație. Ajunsesem acasă mai devreme în acea zi, un lucru extrem de rar, și mi-a arătat desenul cu acea bucurie pe care doar copiii o au. Acea bucurie care nu cere nimic în schimb, vrea doar să fie văzută. Am stat pe podeaua din sufragerie cu ea timp de aproape 2 ore, fără grabă, fără telefon, fără agendă. Doar ea, eu și acea barcă inventată. Această amintire valorează mai mult decât orice am semnat vreodată. Dacă ți-a plăcut această poveste, nu uita să te abonezi la canalul nostru și spune-ne din ce oraș ne urmărești. Continuăm. Promit că aceasta va fi cea mai bună poveste pe care o vei asculta în viața ta. Dintr-un secol de viață, ceea ce a rămas cu adevărat încape în câteva ore de prezență autentică. Restul e zgomot. A mai fost și orgoliul. Acesta a fost o otravă tăcută. Nu ceream niciodată ajutor. Nu recunoșteam niciodată că am greșit. Nu spuneam niciodată nu știu. Credeam că vulnerabilitatea este slăbiciune. Era aroganță deghizată în curaj. Acest orgoliu m-a împiedicat să ascult când am fost avertizat în legătură cu Virgil. Același orgoliu a amânat scuzele pe care ar fi trebuit să le cer cu 10 de ani în urmă. Să-ți înghiți orgoliul doare, dar să trăiești cu regretul doare mult mai mult și pentru mult mai mult timp. Tu, cel care citești asta, probabil ai pe cineva alături care ar avea nevoie de 5 minute de atenție adevărată. Copilul tău care așteaptă să-l întrebi cum i-a fost ziua și să asculți cu adevărat, nu prefăcându-te. Soția ta, soțul tău, mama ta, obișnuindu-se încet cu absența ta, crezi că ai timp.
Și eu credeam. Timpul nu te anunță când începe să se termine. El trece, tăcut, constant și fără să ceară voie. Nimeni, la sfârșitul vieții, nu regretă că nu a încheiat mai multe contracte. Nimeni nu plânge că nu a răspuns la mai multe e-mailuri. Ceea ce doare este să descoperi că momentele simple, cele care păreau amânabile, erau exact ceea ce susținea totul. Aș schimba fiecare afacere pe care am încheiat-o pentru încă niște ani de conversație liniștită cu Lenuța în bucătărie. Aș schimba fiecare călătorie de afaceri pentru mai multe cine cu copiii mei. Aș da totul ca să fi ajuns acasă la ora 18 în loc de ora 22. Să spun încă o dată, munca poate să aștepte. Eu nu mă pot întoarce, tu poți. Dacă aș putea să o iau de la capăt și mă gândesc la asta aici, în balansoar, în fiecare după amiază, tot aș munci, tot aș construi. Moldoveanul nu fuge de efort, asta e adevărat, dar aș stabili limite pe care nu le-aș negocia cu nimeni. Cina în familie ar fi sfântă. Vacanțele nu ar fi un lux, ci un angajament. Aș învăța să spun nu pieței și da celor care erau în fața mea. Mi-aș cere scuze mai devreme. Aș asculta mai mult. Aș fi mai puțin impresionant și mai prezent. Așa că îți pun o întrebare simplă, dar brutal de sinceră. Ceea ce urmărești merită riscul de a-i pierde pe oamenii pe care îi iubești, pentru că poți să câștigi bani. Poți chiar să obții recunoaștere. Dar dacă în acest proces pierzi conexiunea, prezența și intimitatea, soldul final va fi negativ și este un sold pe care nicio redresare financiară nu-l poate aduce pe zero. Eu sunt deja la capătul drumului. M-am împăcat cu multe lucruri. Încă port greutatea a ceea ce nu am făcut. Nu sunt aici să te învinovățesc. Sunt aici să-ți ofer luciditate. Succesul care ignoră relațiile nu este succes. Este o compensație emoțională deghizată în realizare. Când termin de citit asta, nu te întoarce direct la muncă. Nu deschide altă aplicație. Du-te la cineva pe care îl iubești. Așează-te lângă el. Privește-l în ochi. Întreabă-l cum i-a fost ziua și ascultă cu adevărat. Îmbrățișează-l lung. Spune-i că îl iubești și fii prezent când o spui. Nu aștepta să ajungi la 90 și 1 de ani ca să descoperi ce contează cu adevărat. Eu am parcurs deja acest drum. Tu încă poți alege altul. Am o scrisoare în sertarul noptierei pe care am scris-o acum 15 ani și nu am trimis-o niciodată. Este pentru David. Am scris-o într-o noapte de martie, după un vis în care el avea 6 ani și mă aștepta la poartă cu o minge de cauciuc în mână. În vis, ajungeam acasă și treceam direct pe lângă el. Nu din răutate, nu intenționat, pur și simplu nu-l vedeam. El rămânea nemișcat la poartă, ținând mingea, privind mașina mea dispărând în garaj și nu spunea nimic. Copiii din vise rare ori vorbesc. Ei doar privesc. Și privirea lui David din acel vis a fost de ajuns să mă trezească la 3 dimineața cu o strângere de inimă, de parcă aș fi alergat un maraton. Am scris scrisoarea în acea noapte. 6 pagini, de mână, cu un scris tremurat de bătrân, pline de lucruri pe care nu am avut niciodată curajul să le spun cu voce tare. Nu am trimis-o niciodată, pentru că de fiecare dată când deschid plicul să o recitesc, găsesc o scuză să mai aștept puțin. Poate momentul potrivit, poate când va suna el, poate când voi fi mai puternic. Astăzi știu că momentul potrivit nu există. Este doar frica cu alt nume, aceeași frică de copil care mi-a ghidat întreaga viață și care încă nu a plecat de tot. David s-a născut în 1967, la 2 ani după Mariana. Era un băiat tăcut, observator, genul care stă într-un colț și studiază mediul înainte de a se apropia. Foarte diferit de mine. Eu am fost mereu genul care intră într-o cameră și deja vorbește, propune, convinge. El intra încet, privea totul și când în sfârșit vorbea, spunea ceva care valora mai mult decât tot ce spusesem eu înainte. Nu am știut să prețuiesc asta când era copil. Am confundat tăcerea lui cu lipsa de ambiție. Odată, când avea vreo 15 ani, mi-a spus că vrea să fie profesor de istorie.
Am auzit asta și am făcut ce face un tată ocupat și plin de certitudini. I-am spus că trebuie să se gândească la ceva mai practic, ceva care să aducă bani adevărați. Am vorbit cu autoritatea celui care a construit o firmă de la zero și credea că asta îi dă dreptul să definească succesul pentru toată lumea. David nu a comentat. Doar m-a privit cu ochii aceia liniștiți și a spus: "Bine, tată." A terminat prin a face administrarea afacerilor. Nu mi-a spus niciodată dacă a fost din convingere sau din supunere. Eu nu l-am întrebat niciodată. Acesta este unul dintre lucrurile din scrisoarea din sertar. Scuzele pentru că am confundat povestea mea cu a lui. Pentru că am crezut că, suferind ca să ajung unde am ajuns, aveam dreptul să trasez calea celor pe care îi iubeam. Nu aveam. Nu am avut niciodată. Există o după-amiază pe care nu o pot uita. Era în 1993. David avea 26 de ani, lucra deja în firmă cu mine și m-a invitat la prânz. Doar noi doi, fără subiecte de afaceri, fără agendă. A spus că vrea să vorbim. Am acceptat, dar când am ajuns la restaurant, am primit un telefon de la un client important din Timișoara. Am răspuns. Am stat 40 de minute la telefon, în timp ce David stătea la masă și se uita la paharul cu apă. Când am închis, era schimbat. Nu supărat. David nu era niciodată supărat într-un mod vizibil. Era închis, cu acea tăcere care nu mai era cea a copilăriei, contemplativă și curioasă. Era o tăcere a celui care a decis să nu mai aștepte. Nu l-am întrebat ce voia să-mi spună. Am petrecut restul prânzului vorbind despre afaceri, despre extindere, despre strategie. El a răspuns cu monosilabe politicoase și a plătit nota înainte să-mi dau seama că pleca. Nu am aflat niciodată ce voia să-mi spună în acea zi. Și asta e în scrisoare. După falimentul din 2009, David a plecat din București într-un orășel mai mic, la Sulina, unde el și soția lui au deschis o pensiune mică. Departe de tot ce încercasem eu să construiesc. Când am aflat, m-am înfuriat. Am crezut că e o fugă, o slăbiciune, o irosire de potențial. Astăzi înțeleg că a fost cel mai înțelept lucru pe care l-a făcut vreunul dintre copiii mei. A părăsit barca înainte să se scufunde. A știut să spună nu unei moșteniri care nu a fost niciodată despre bani, ci despre compulsie. Au 3 copii. I-am văzut pe toți 3 o singură dată, într-o vizită rapidă în 2014, când încă încercam să adun cioburile. Am stat 2 zile la pensiunea lor. Era frumoasă, simplă, cu vedere la Dunăre. David se trezea de vreme să pregătească micul dejun pentru oaspeți cu mâna lui. Priveam asta și nu știam dacă să simt mândrie sau rușine că nu înțeleg. Mi-a luat ceva timp să accept că puteau fi amândouă în același timp. În a doua zi, înainte să plec, David m-a îmbrățișat la poartă. O îmbrățișare lungă. Nu a spus nimic. Nici eu. Uneori, tăcerea dintre un tată și un fiu spune mai mult decât orice conversație pe care cei doi nu au avut curajul să o poarte. A fost ultima dată când l-am văzut personal. Uneori stau aici, pe prispă, după amiaza, și mă întreb cum ar fi fost dacă aș fi făcut lucrurile altfel. Nu la firmă, acasă. Dacă aș fi ajuns la 6 în loc de 10. Dacă aș fi închis telefonul la cină. Dacă l-aș fi întrebat pe David, în acel restaurant în 93, ce avea nevoie să-mi spună și aș fi ascultat cu adevărat. Răspunsul care îmi vine este incomod. Nu știu dacă aș fi putut. Nu pentru că nu-mi iubeam copiii. Îi iubeam, îi iubesc, cu o intensitate pe care bătrânețea nu a făcut decât să o sporească, ci pentru că eram prizonier într-o versiune a mea care nu știa să existe altfel. Omul pe care îl construisem pentru a supraviețui fricii din copilărie era un om care nu se putea opri. Pentru el, a se opri însemna pericol, însemna vulnerabilitate. Însemna masa din bucătărie cu facturile întinse și mama plângând fără zgomot. Ar fi trebuit să-l dezasamblez pe acel om înainte de a putea fi prezent. Și nimeni nu m-a învățat că asta era posibil. Nimeni nu mi-a spus că a cere ajutor nu e lașitate. Nimeni nu mi-a arătat că un tată poate fi puternic și prezent în sufragerie în același timp. Și asta e în scrisoare. Scrisoarea are 6 pagini. Pe ultima,
Este un singur rând. Am scris: te-am văzut, David. Te-am văzut mereu. Doar că nu am știut cum să arăt asta fără să o transform într-un reproș. Nu știu dacă are sens pentru el. Nu știu dacă mai e timp. Dar există o diferență între un adevăr nerostit și un adevăr pierdut. Și cât timp sunt în viață, primul încă poate deveni al doilea. Poate mâine voi sigila plicul. Poate îl voi trimite. Poate e prea târziu. Poate că nu. Ceea ce știu, și știu cu claritatea rară pe care doar bătrânețea ți-o dă, este că singurul lucru mai rău decât să ajungi la sfârșitul vieții cu o scrisoare în sertar este să nu fi scris niciodată scrisoarea. Tu încă o poți scrie pe a ta. Și mai mult de atât, încă o poți înmâna cât timp persoana este încă de cealaltă parte a ușii. Nu aștepta să ajungi la sertar.